Take. Bun venit la un joc de Roblox care nu pare a fi Roblox. Ne jucăm... habar n-am ce. Verde sunt eu. Hei! Nu! M-ai împins, David! Măi, avem fix culorile noastre. Slime-ul, Marian, verde, eu, albastru, Snucla și David... Stați, am o idee, Darius, du-te acolo. Așa? Sali! Haide, da... Mersi, amice. Perfect. Bun. Și acum ce ne le-a apăsat? Bun. Haideți. Aoleu, e și mai rău. Haideți. Darius, apropie-te mai mult. Da, Marian. Vai, nu știu că se întâmplă asta. Darius, du-te sus! David, așa. Haideți, eu trebuie să merg sus. Doar unul trebuie să meargă sus. Sau, nu, toți. Toți? Da, hai. Bun. Deci, stai, acum... Mai putem zbura dacă Putem- suntem în continuu. Chiar că. Da, dar noi nu trebuie să facem asta. Stați. Ce trebuie să facem? Lăsați-mă să merg aici. Duceți-vă jos. Bine? Da. Haide, David, du-te! Nu! David! Darius și Nubu. Eu trebuia să fiu singurul care eram. Hei, nu mai mă duc. Care el a terminat? Da. Bine, Ok, du-te. Du-te, da. Lăsați-mă să mă duc. Lasă-l, David, Marian, așa. Dar și tu trebuie să mergi, Darius. De ce? Uite-te, măcar și tu. Da, așa e. Săriți. Nu putem. Trebuie să mă duc, eu. Du-te, Darius. Mă duc. Mă nu mă am până într-un punct. Hai, înapoi. Nu, David! Ce am făcut De eu? fapt, Darius a atins pădeaua. Dar m-am împins, David. Da, fix. Ce frate? Stai aici. Nu! Bine, și acolo. La Hai să încercăm. Aici. Du-te. Haide, da. Bine, haide. Bun, haide! Creier. Sunt creier. Haideți. Așa, amice. Haideți. Vai, ce joc. Măi, e un pic băguit. Iuhu! Odată în viață să iau primul. E un pic băguit jocul ăsta. Doar Darius a murit runda trecută. Da. Pe bune. M-ați împins! Bine, să meargă doar unul. David! Mă Știi ce? duc eu! Gata. Eu! Marian! Pe bune. Știi ce? Marian! Facem altfel. Podul. Ce pod? Scara. Bine, dar tu te mai... Stai, mă duc eu, gata. Hai să facem altfel. Facem scara și Marian se duce. Nu, stați, nu! Pot face parcursul. Bun, David, hai. Trebuie să facem tot parcursul. Stați că fac eu. Venit, Pe bune. David. Marian! E greu. Cred că trebuie tot să facem. Darius, cu toții te uitați. Nu! Te mai împins! Tu m-ai împins. Se vede pe video-ul meu cine. Știi ce? Eu o să stau pe tine mai mult. Nu mai sta pe mine! Știu, am o idee. Tot să stea pe unul. Haideți! Da, Darius, du-te că doar tu poți. Bine. Bun, hai! Bun, asta acum eu. Am apulat! Nu. Am văzut pe video. Stai puțin. Pe bune, am fost împins. Lăsați-mă numai pe mine. Bravo. Ce? Eu asta. De ce e asta? Yes. Unde suntem duși? Ne jucăm împotriva altul ăla. Trebuie să tu nimerești.
La de jos nu nimeresc, asta nimeresc tu oare? De ce să nu nimeresc? David, dar tale nimeresc? Nu. Ăsta de jos poate nimeresc. Dar de ține zi. Nu știu. Nu avem muniție. Nu trebuie să mergem mai aproape. Dar nu straze! Aproape, aproape, haide. Ăsta, în mijloc. Am muniție de ține o mers. Haide. Vine David. Vedeți, să nu vă nimerească. Vine David. Ne nimerește? Dar nu mai te duce, că am mers prea departe. Prea aproape. Da, uite de tipul cum merg astea acum. Nu mai pot merge la cel de jos. Ăsta bun. Nu mai m-am pus în spate. Am dat direct în tunul lui. Bun. De ce nu merge să distrug? Nu știu. Nu știu nici eu de ce mai aveți numai 5% viață. Și de ce v-ați dau de mari, nu știu. Nu știu. Vai, vai. E selector. Să nu mai ne jucăm. Gardene.